Am vorbit acum câteva zile cu cineva care mă urmărește pe YouTube despre jocurile pe telefon și cum că cei care folosesc controlere, cei care au chestiile alea, gadgeturile alea micuțe care îmbracă telefonul, îi ajută mai mult în jocurile precum PUBG sau Fortnite. Nu că eu aș fi vreun etalon în jocurile pe telefon, dar încerc, îmi voi da silința, mă voi strădui extraordinar de mult. Mă rog, o să testez două produse astăzi să vedem dacă, într-adevăr, un controller sau ceva ce ar trebui să semne cu un controller poate să te ajute să devii mai bun în jocurile pe telefon. Hai să vedem primul produs. Acum nu știu, unul vreau să-l las neapărat pe mai târziu. Da, ăsta este de lăsat pe mai târziu. Clar, clar. Pe ăsta vreau să-l văd mai târziu. Bun, vom începe cu primul produs. Să vedem și cum se desface. Ok, it looks good. Prima dată avem ceva ce nu are niciun sens. Avem un cablu de alimentare de la USB Type-A la micro-USB, clasicul micro-USB, și aici avem controllerul. Ăsta mă triggeruiește să mă duce cu mintea la SCUF controllers. Dacă nu știți ce sunt, sunt niște controllere care au niște triggere pe spate, au niște butoane pe spate, niște pedale, ei le numesc pedale, care pot activa anumite funcții, trimițând semnalul, bineînțeles, la joc sau la consolă, ceva ce nu poți triggerui sau au funcții în plus față de controlerele normale de PS sau Xbox, care au doar butoane aici sus. Și avem același lucru și aici, avem pe spate 4 pedale. Cât le putem numi pedale? Dar chestia cea mai interesantă la controllerul ăsta este că aici pe mijloc avem un ventilator. Aici în pungă mai avem și două șuruburi de rezervă. Controllerul, mă rog, nu-l putem numi controller neapărat, este o extensie, este un accesoriu, este spring-loaded, este bazat pe niște arcuri care se extind pentru a putea încăpea dimensiuni mai mari de telefon aici în mijloc. Hai să vedem cum pornim acest cooler. Presupun că are o baterie proprie, pentru că altfel nu-mi imaginez cum am putea folosi ăsta, doar pentru a încărca bateria lui. Hai să vedem. Ok, l-am conectat și acum ce? Hai, și așa pornim. Și l-am oprit iar. Chiar răcește. Este un cooler fix în spatele telefonului, zona unde se încălzește și se încinge telefonul și îl putem folosi, putem folosi coolerul ăsta pentru a răci telefonul. Bun, și acum cred că putem trece la a monta un telefon și voi folosi un Samsung Galaxy S10 Plus pentru asta, pentru a fi în sfera Android. Eu am preinstalat câteva jocuri și vom începe cu PUBG, pentru că pentru Asphalt și pentru Shadowfight nu cred că într-adevăr este necesar așa ceva. Bun, acum vreau să văd dacă pot customiza, să-mi pun eu cum vreau controlele aici. Ok, din câte observ apare o mică problemă aici, jos, la partea de butoane care aproape ating marginea controllerului și nu pot să-l dau mai în stânga aici și nici mai în dreapta pentru că apoi vine butonul de power. Deci în momentul de față nu prea, adică contează și telefonul cu care folosești asemenea controller. Acum vreau luneta, scopul pe care îl vreau undeva pe aici sus. Dar de ce nu pot muta, Jesus, chestia asta de aici? Deci asta mi se pare cea mai cretină chestie la jocul ăsta. Pot măcar să mut mai pe deasupra? Pot puțin, ok, l-am mutat în spate și acum nu mai pot. Serios? Deci la controllerul ăsta putem ridica toate clapetele în sus pentru a face modificările astea. Ok, în momentul de față am jucat-o eu foarte prost. Aici merge puțin mai jos butonul de sub. Dar cum pot face totuși chestia asta să dispară de aici? Deci în momentul de față avem astea de aici de sus, shoot și scope, apoi mai avem aici jos reload și în partea asta la alta avem crouch, sau cel puțin așa ar trebui. Mă simt destul de încrezător și cred că tot ceea ce trebuie să faci ca să fii mai bun la jocul ăsta, sau mă rog, să fii mai bun folosind un astfel de controller, este să faci puțin exercițiu. Da, cred că îți poate oferi un avantaj în momentul de față, pentru că odată ce te obișnuiești, este mult mai ușor, poți să faci mai multe acțiuni în același timp, adică gândește-te că pe lângă că tu în joc normal îți foloseai doar aceste două degete, acum îți folosești și celelalte două din Și așa este mult, mult mai ușor de jucat, adică ai mai multă flexibilitate și poți face mai multe lucruri în același timp. Așa că vreau să văd într-adevăr în joc și să vă arăt și vouă poate o mică bucată în momentul în care folosim chestiile astea și dacă într-adevăr ne sunt de ajutor și dacă într-adevăr oferă un avantaj celor care folosesc un controller în detrimentul celor care nu folosesc un controller. Am pornit și coolerul de pe controller din spatele telefonului și se simte, este chiar o senzație foarte mișto pentru că ține răcoarea și la mâini, nu doar la telefon, și eu simt răcoarea direct prin mănuși, adică este ceva acolo și e foarte mișto pentru că
Eu cel puțin simt că aduce un surplus de performanță telefonului ținându-l rece. Deci cred că asta este esențial, ca telefonul tău să fie rece în momentul în care te joci, pentru că odată ce se încălzește, îi scad performanțele considerabil. O să dau amfală, o să mă arunc rapid, mor, aia e. O seringă, o să-i ameninț cu o seringă. O să-i ameninț cu vaccin care provoacă autism cu seringa aia. Am o tigaie, pot să arunc o tigaie. What is this? Aia e. Cărcăm. Hai, tate. Wow, one shot, bebe. Ok, that was nice. Bă, într-adevăr, jucând în felul ăsta, chiar mă simt ca și cum aș juca pe o consolă, probabil, doar cu un ecran mai mic, dar bineînțeles să-l țin mai aproape de față, de aici experiența este poate asemănătoare, aș putea zice. Dar da, cam asta este treaba, cam asta este situația, este o chestie foarte faină, este o adiție extraordinar de mișto dacă ești gamer sau, mă rog, dacă te pasionează jocurile și tot ce ai este un telefon. Cred că ar putea fi o achiziție destul de importantă și să-ți schimbe, să fie un game changer, ca să zic așa, pentru tine în momentul de față. Accesorul ăsta este făcut să schimbe complet perspectiva asupra jocurilor. Pe lângă asta vine cu anumite beneficii, cum ar fi acel cooler care răcește telefonul și îți oferă mai multe performanțe, chiar și pentru telefoanele care nu sunt concepute special pentru gaming, iar pe lângă asta ai acele controle în plus, ai modalitatea de a ține mult mai comod și ergonomic telefonul în mână, pentru că acele controlere de console sunt gândite astfel încât, bineînțeles, să poți sta cu el în mână fără să simți vreun disconfort, iar controlerul ăsta, chiar el fiind pe telefon, este conceput în așa fel. Bun, hai să trecem și la al doilea produs, de care sunt poate puțin mai curios, pentru că este mai interesant, și anume un alt fel de controller, tot un controller pentru telefon, doar că puțin mai special. Avem Gladiator Game, joystick for smartphone, control by joystick, support for iOS, Android, Turbo function, avem turbo pe el. No need complicated settings and activation, just need download specialized app, easy to operate. Păi bun, și de unde luăm acel app? Sunt curios dacă poate fi folosit într-un range mai mare de... într-un range mai mare de jocuri și ce jocuri pot fi folosite, pot fi jucate, de fapt, folosind controlerul ăsta, care este, mi-aduce aminte, sau cel puțin pe mine mă trimite cu gândul la ceva arcade, ceva din anii 80, cum vedeam în filme, la cele jocuri cu manețică și cu... sau la chestiile alea pe care le-am găsit și unele magazine unde trebuie să bagi 2 lei și posibil să câștigi un iPhone X și nimeni nu câștigă niciodată, bineînțeles. Aici avem suportul pentru telefon, ok, încape. Mă rog, nu stă chiar foarte lăsat pe spate, dar încape. Un Samsung S10 Plus încape. Hai să vedem și un iPhone. Un iPhone încape? Nu prea. Adică încape cumva, dar cel puțin nu trece de husă. Deci nu încap tot felul de dimensiuni. Putem modifica asta cumva? Nu prea. Nu, aici rămâne aparent. Sunt curios dacă este cablu de alimentare și sunt curios care este aplicația pe care trebuie să o instalăm, pentru că ne zice că este nevoie de o aplicație specială. Dacă avem un Smart TV cu Android și suport Bluetooth, cred că putem conecta ăsta la acel Smart TV să ne jucăm din confortul canapelei noastre. Ok, parcă a început să sclipească mai rapid. Parcă, nu aș băga mâna în foc, dar parcă. Apare acum în setările Bluetooth, PG9135. Ok, ne-am conectat la... controller. Și acum ce? Button mapping for direct play mode. Search shooting plus in Apple app. In Apple? Sound Store la Google Play. Bun. V3. Ăsta trebuie să fie. Logo. Cel puțin logo-ul seamănă. În momentul de față cred că avem o pistă. O pistă. Am zis o pistă pe care să mergem. Un path. O cale. Un drum. Device disconnected. Bun. Până acum e bine. Suntem conectați. Și el ne zice că device-ul este disconnected. Device disconnected. Sunt conectat. Dispozitiv de intrare. Recunoaște ca fiind controller. Deci cumva dacă apăs se întâmplă chestii pe telefon. Hai să vă deschid un joc totuși. Hai să vedem un Shadow Fight. Să văd dacă... puțin mai încet. Hai să punem telefonul aici. No. Avem ceva presetări. Hai să mai vedem instrucțiunile atunci. Press X home button for 2 seconds to enter Android standard game mode. X și home pentru 2 secunde. Search PG on Android Empire after LED indicator will be always on. When gamepad
Păi, de nu-i always on. Sclipește acum, de ce sclipește? Gata, ne-am conectat. E always on acum. Nu poate controla, deci hai să vedem. A game platform for Android standard game mode. Octopus. Octopus, gamepad. Ok, connected, my games. Ce pot să folosesc ăsta pentru PUBG? How is that even possible? Vreau să folosesc pentru Shadowfight, se poate? My games. Bun, și cu ce am rezolvat cu asta? How to play with Octopus. How to play games require Google... Ce? The game requires Google Play services broken now. Log into Google account, play bot from... Skip. Bun, și aici sus avem logo-ul de la Octopus. Why corrupted? Trebuie să vedem reclame. Ok, nu, mulțumesc. Nu. Deci ăsta este un bullshit tot. Nu, cam asta e. De asta n-are absolut nicio treabă. Mult mai ca lumea este acest controller. Deci astea sunt ambele produse, ambele controlere pe care eu am vrut să vi le arăt. Două tipuri, ăsta a fost mai mult de joacă și sincer am avut câteva speranțe în cel din stânga, mă rog, cel din dreapta, cum depinde cum te uiți, cel roșu cu alb cu joystick, am avut puține speranțe, dar până la urmă ăsta este cel mai practic și poate fi probabil cel mai practic cam în majoritatea jocurilor de tip shooter. Posibil dacă îți bați puțin capul și îți oferi puțin timp să încerci să configurezi așa ceva, dar în momentul când dau de reclame și chestii de genul ăsta și mă pune să instalezi, dau permisiuni multor feluri de chestii, nu risc și v-aș recomanda să nu riscați nici voi. Eu vă mulțumesc din suflet că ați rămas până în momentul de față, eu sunt Ales Vâncă, nu uitați să intrați pe toate linkurile din descriere pentru că sunt super interesate, mai ales pe serverul de Discord. Ne vedem de acum în video următor. V-am pupat! Și mai am 17 secunde până să oprește camera asta. V-am pupat! Pa!